Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milești pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milești pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milești pe noi. Pe Sfântă Treime, milești pe noi, Doamne, curățești păcatele noastre, să pune iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează, să vină care putințele noastre în numele Tău. Doamne, milește, Doamne, milește, Doamne, milește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veci. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, cum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci de izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Duhurile dreptilor, celor ce s-a săvârșit, odihnește, Doamne, și sufletul adormitului robului Tău, păzindu-l pe el într-o viață cea fericită, care este la Tine, iubitorule de oameni, într-o odihna Ta, Doamne, unde toți sfinții Tăi se odihne. Odihnește, Doamne, și sufletul adormitului robului Tău, mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Tu ești Dumnezeu care Te-ai coborât la iad și ai dezlegat durerile celor fericați. Însuși și sufletul adormitului robului Tău odihnește, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Una curată și prea nevinovată Fecioară, ceea ce ai născut pre Dumnezeu mai presus de fire, pe acela roagă să mântuiască și sufletul adormitului robului Tău. Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că ne rugăm pentru odihna sufletului adormitului robului lui Dumnezeu Constantin și pentru ca să se ierte lui toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Dumnezeu să așeze sufletul lui de drept, să se odinesc mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lui, de la Hristos, Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cere. Dă, Doamne, Doamne, miluiește! Dumnezeul duhurilor și a tot trupul care călca cu moarte pe moarte și pe diavole surpaște de răi viață în mitale, însuți, Doamne, odihnește sufletul adormitului robului Tău Constantin, în loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristare, suspinare. Și orice greșeală au săvârșit, cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni iartă. Nu este om care să fie viu să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate via și cuvântul Tău adevărul. Că Tu ești învierea, viața și odihna sufletului adormitului robului Tău Constantin Hristoase, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă, înălțăm pruncile fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață, Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Înțelepciune. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pre Dumnezeu cuvântul ai născut, pre Tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Părinte, binecuvintează! Cel ce a înviat din morți, Hristos,
Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, ale Sfinților, slăviților și tălăudaților apostoli, puterea cinstită și de viață făcătoare cruci, pentru rugăciunile Sfinților de Dumnezeu purtătorilor noștri părinți, a Sfântului și dreptului Lazar și lui a patra zi înviat din morți sufletul adormitului robului său Constantin cel mutat de la noi, corturile dreptului să-l așeze în sânul Abrahamului din nească cu dreptul să numere, iar pe noi să ne miliască ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Pentru fericită adormire veșnică, odină de Doamne, sufletului adormitului robului tău Constantin, și fă-lui veșnică pomenire. Veșnica lui pomenire, veșnica lui pomenire, veșnica lui pomenire. Doamne, în veci veșnică pomenire. Veșnica lui pomenire, veșnica lui pomenire, veșnica lui pomenire. Și fă-lui, Doamne, veci veșnică pomenire. În veci pomenirea lui, în veci pomenirea lui, în veci pomenirea Mă voi curăți, spăla în veci mai tot, să facă mă verghi totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să-l ierte. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Matei citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte. În vremea aceea ce 11 ucenici au mers în Galileea la muntele unde le-au poruncit lor Iisus. Și văzându-l s-au închinat lui ei care se îndoiseră. Și apropiindu-se Iisus le-a vorbit zicând, dat mi s-au toată puterea în cer și pe pământ. Drept aceea mergând învățați toate neamurile, botezându-le numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-le să păzească toate câte v-am poruncit vouă. Și iată, eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Ne rugăm pentru odina sufletului adormitului robului lui Dumnezeu Constantin și pentru ca să se ierte lui toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul lui de drept, ți se odinesc mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lui de la Hristos, Împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să ceră. Dă, Doamne, Doamne, miluiește. Dumnezeul Duhurilor și a tot trupul care călca cu moarte pe moarte și pe diavolul sub pace de viață în tale. Însuți, Doamne, dihnește sufletul adormitului robului tău Constantin, în loc luminat, în loc verdeață, în loc de dihnă, de unde au fugit toată durerea, întristarea, suspinarea. Și orice greșeală au săvârșit cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-i. Nu este om care să fie viu, să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat.
Dreptatea ta este dreptate în viață, cuvântul tău adevărul, că tu ești învierea, viața și odina sufletului adormitului robului tău, Constantin Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm prunșului fără de început al tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață, Făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Binecuvântații mei, frați! Auzit am împreună cuvântul Mântuitorului nostru Iisus Hristos prin glasul Sfântului Apostol și Evanghelist Matei. Și de multe ori trecem peste aceste cuvinte neînțelegând cu adevărat importanța mesajului pe care ni-l pune în față, mai ales în aceste clipe de despărțire. Pentru că și în ele au fost rostite de Mântuitorul, tot în clipa în care se despărțea de Sfinții Săi ucenici și apostoli, întorcându-se la Tatăl, pentru a ne găti fiecăruia dintre noi loc. Și vedeți, s-au spăimântat apostolii când prima dată Mântuitorul le spune că va fi ucis, va muri și va învia. S-au spăimântat apostolii când le-a spus că îi va lăsa singuri. Dar în clipa în care au văzut mormântul gol, au înțeles că mai bine era, au înțeles cuvântul Mântuitorului, că mai bine este pentru ei și pentru noi ca El să se întoarcă la Tatăl. De aceea nu s-au mai spăimântat atunci când au primit cuvântul Mântuitorului, mergând învățați toate neamurile. Și iubiții mei frați, iată acum suntem chemați în ceas de rugăciune ca să ne despărțim de cel ce a fost fratele nostru Constantin. Și fiecare dintre noi purtăm cu sine amintiri ale faptelor, ale cuvânturilor și ale gândurilor pe care în decursul vremii le-a împărtășit cu noi. Și fiecare dintre noi purtăm întristarea despărțirii. Dar se cuvine în acest ceas să fim asemenea apostolilor când l-au văzut pe Mântuitorul înălțându-se spre cer, purtând cu noi nădejdea pe care o mărturisim la fiecare Sfântă Liturghie și aducându-ne mereu aminte de glasul Sfântului Apostol Pavel care ne spune: dacă Hristos n-a înviat, zadarnică este credința voastră, zadarnică și propovăduirea noastră. La fel, dacă n-am purtat această nădejde, am fi străini și singuri pe acest pământ și ar trebui să ne lăsăm cuprinși de tristețe și de deznădejde. Dar Sfântul Apostol Pavel le spune tesalonicenilor, fraților, despre cei ce au adormit, să nu fiți ca cei fără de nădejde. Și la fel, în atâtea rânduri ne atrage atenția asupra faptului că viața noastră se încheie aici pentru a putea continua împreună cu Dumnezeu. Pentru că omul zidit de Stăpânul a fost făcut să fie trăitor în rai, dar din cauza păcatului s-a osândit pe sine și în călătoria lui pe pământ este chemat să-și dobândească locul cel de-a dreapta lui Avraam, stând într-o bucuria Stăpânului. Iubiții mei frați, plata păcatului este moartea, le spunea Sfântul Apostol Pavel Romanilor. Și Corintenilor în câteva rânduri le atrage atenția că pentru păcat suntem datori să ne pădăm trupurile noastre și să ne facem împlinitori poruncii lui Dumnezeu. Pământ ești și în pământ te vei întoarce. Însă mereu ne punem în fața această nădejde pe care o avem, că pogorându-ne în pământ se întorc trupurile noastre la odihnă, iar sufletele se îndreaptă spre Dumnezeu pentru a-și lua plata ostenelii. Pentru că mereu și mereu ni se spune în Sfânta Scriptură că faptele noastre sunt cele care mărturisesc pentru noi.
Faptele sunt cele care ne dezvăluie credința, faptele sunt cele care ne așează în ziua judecății noastre de-a dreapta sau de-a stânga tronului Dumnezeirii. De aceea, iubiții mei frați, ni se atrage atenția să fim cu luare aminte la modul în care ne trăim viața, la modul în care construim cele ale Împărăției lui Dumnezeu și cum prin vorbă și prin fapte le mărturisim și le facem împlinite aici. De aceea, binecuvântați mei frați, în această clipă în care ați lăsat cele ale voastre și ați găsit răgaz de rugăciune pentru fratele vostru, să știți că ați început să vă faceți împlinitori ai voii lui Dumnezeu prin fapte și totodată prezenți mereu și alături în această clipă mărturisim credința noastră în înviere, nu atât prin cuvânt, cât prin faptele noastre. De aceea, iubiții mei frați, în acest ceas să fie rugăciunile inimilor voastre tămâie de bun miros înaintea milostivului și fratelui nostru să-i dobândească ștergerea tuturor păcatelor și așezarea lui într-o bucuria stăpânului, de care nu s-a rușinat și pe care l-a mărturisit. Amin. Dumnezeu să-l ierte și să-l odihnească. Sfântă Evanghelie, pace tuturor! Și Duhului Tău! Prin Sfântă Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan Citire. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte, zisa Domnul, nimeni nu s-a suit în cer, fără numai Cel ce s-a pogorât din cer, Fiul omului care este în cer. Și pe cum Moise a înălțat șarpele în pustie, așa trebuie să se înalțe Fiul omului, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Căci așa a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe Fiul Său cel unul născut, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Căci n-a trimis Dumnezeu pe Fiul Său în lume ca să o sândească lumea, ci ca să se mântuiască lumea prin El. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Că Tu ești învierea, viață și odihna sufletului adormitului robului Tău, Constantin Hristoase, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă înălțăm prunșului fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să-L ierte. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului Tău! În Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Marcu citire. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte, zi sau Domnul, Cel ce voiește să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea sa și să-mi urmeze mie. Că cine va voi să-și mântuiască, sufletul său îl va pierde, iar cine își va pierde sufletul său, pentru mine și pentru Evanghelia acela îl va mântui. Și ce-i folosește omului să câștige lumea întreagă dacă își pierde sufletul său, sau ce ar putea să dea omul în schimb pentru sufletul său? Iar cine se va rușina de mine și de cuvintele mele în acest neam destrânat și păcătos, și Fiul omului se va rușina de el când va veni în slava Tatălui Său cu sfinții îngeri. Apoi au zis către ea, adevărat, adevărat vă spun vouă că sunt unii din cei care stau aici care nu vor gusta moarte, până când nu vor vedea Împărăția lui Dumnezeu venind cu putere. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Că Tu ești învierea, viața și odihna sufletului adormitului robului Tău, Constantin Hristoase, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă înălțăm prunșului fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să-L ierte.
Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Matei citire. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte, zi sau Domnul, privegheați că nu știți în care zi va veni Domnul vostru, cunoașteți bine aceea, că de-ar ști în care ceas din noapte are să vină furul, stăpânul casei ar priveghea și n-ar lăsa să spargă casa. De aceea și voi fiți gata, căci Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Oare cine este slujitorul cel credincios și înțelept, pe care l-a pus stăpânul său peste slujitorii săi, ca să le dea lor hrană la vreme? Fericit este slujitorul acela pe care veni stăpânul său îl va găsi făcând așa. Adevărat vă spun vouă, că îl va pune peste toate averile sale. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Că Tu ești învierea, viața și odina sufletului adormitului robului Tău, Constantin Hristoase, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă înălțăm prunșului fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să-L ierte. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Luca citire. Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte, zi sau Domnul către ucenicii săi. Oricine va mărturisi pentru mine înaintea oamenilor și Fiul omului va mărturisi pentru el înaintea îngerilor lui Dumnezeu. Iar cel care se va lepăda de mine înaintea oamenilor lepădat va fi înaintea îngerilor lui Dumnezeu. Oricui va zice vreun cuvânt împotriva Fiului omului se va ierta, dar celui care va grăi blasfemii împotriva Duhului Sfânt aceluia nu îi se va ierta. Iar când vă vor duce în sinagogi la stăpânitor, nu vă îngrijiți cum sau ce veți răspunde sau ce veți zice, pentru că Duhul Sfânt vă va învăța chiar în ceasul acela ce trebuie să ziceți. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Că Tu ești învierea, viața și odina sufletului adormitului robului Tău, Constantin Hristoase, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă înălțăm prunșului fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Face două și miștori mei scăpare la Dumnezeu meu în Dumnezeu. Că te văd cu zăbător și cuvântul bător, cu spațiul om te spai pe venă pe zi. Ca o armă te va înconjura adevărului, nu te vei teme de frica de noapte, să fie adevăr, zi de luptă cel întuneric, de mult mă ce până pentru amiază. Pădeavă sfărat 10.000 de dreapta ta, dar de tine nu se vor apropia. Deci să ochii tăi vei privi și răspătirea păcătoșilor vei vedea. Pentru că pe Domnul nădejdea mea, pe cel care cu scăpare ție, ne vor veni că să ne încătați pentru ocasul tău. Părinte să nu vor fi cei ca să pudească toate căile tale, că nu te vor înălța ca câteva să fie pe altul celul tău. Deci te aspidă și va sfii pe pășiți, pe călcate și eu să vă laud, că pe mine ne îndrăbit, Duhul Domnul, îl voi acoperi pe el ca cunosc numele meu. Strigava pe mine și el pe el, cu dânsul judecat și răsfați de vânt să vii, cu ultime de zile îl voi încăpea și voi ierta la mântuirea mea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii veci. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Ceva ce pridă cu înțelepciunii, cu iubirea de oameni toate le chivernițe, și ceea ce este de folos tuturor le dăruie. Unule, viitorule, fă odihnă, Doamne, sufletului adorbitului robului Tău, că pe tine nădejde
Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și atunci și pururea și în vecii vecilor. Amin. Spre tine zicem, Mante, avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, spre care le-ai născut, născătoare de Dumnezeu nenuntită, ceea ce ești credincioșilor mântuire. Fericiți sunt cei pe care i-ai și ai primit, Doamne. Aleluia, aleluia, aleluia. Sufletul lui într-o bunătăți va sălășlui și seminția lui va moșteni pământul. Aleluia, aleluia, aleluia. Și pomenirea lui în neam și în Aleluia, neam. aleluia, aleluia. Viu va fi sufletul meu și te va lăuda și judecățile tale îmi vor ajuta mie. Răcitam ca o oaie pierdută, caută pe robul tău, că poruncile tale nu le-am uitat. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările tale. Gata Sfinților au aflat izvorul vieții și ușa raiului, să aflu și eu calea prin căință. Eu sunt oaia cea pierdută, cheamă-mă Mântuitorule și mă mântuiește. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările tale. Cei ce pe mielul lui Dumnezeu ați mărturisit și ați fost junghiați ca niște miei, imutați la viața cea neîmbătrânitoare și pururea veșnică Sfinților, aceluia cu din adinsul mucenicilor vă rugați să ne dăruiască nouă dezlegare datoriilor. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările tale. La cei cu mâna dintr-o neființă mai zidit și cu chipul tău cel dumnezeiesc mai cinstit, iar după călcarea poruncii iarăși mai întors în pământ din care le-a fost luat, la cel după asemănare mă ridică cu frumusețea cea dintâi, iarăși împodobindu-mă. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările tale. Chipul slavei tale cele negrăite sunt, măcar deși părănile păcatelor, miluiește zidirea ta, stăpâne, și o curățește cu îndurarea ta, și moștenirea cea dorită dăruiește, făcându-mă pe mine iarăși cetățeana raiului. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările tale. Cei ce ați umblat pe calea cea strâmtă și cu chinuri, toți care în viață crucea ca jugul ați luat, și mie ați urmat cu credință, veniți de luați darurile ce am gătit vouă și cu nunile cerești. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările tale. Odihnește, Dumnezeule, pe robul tău și-l așează în rai unde cetele Sfinților tăi, Doamne, și drepții ca luminătorii strălucesc. Prea adormit robul tău, odihnește, trecându-i lui toate greșalele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe o Dumnezeire între strălucit, cu dreaptă credință să o lăudăm strigând. Sfânt ești, Părinte, fără de început, Fiule cel împreună fără de început, și Duhule cel dumnezeiesc, luminează-ne pe noi care cu credință slujim ție, și ne scoate din focul cel de Și acum veci. și pururea și în vecii vecilor, amin. Bucură-te, curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trus, spre mântuirea tuturor, că neamul omenesc afla mântuire prin tine, și noi să avem raiul născătoare de Dumnezeu curată și binecuvântată. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule, aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule, aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Iar și iar cu pace
pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Să ne rugăm pentru odina sufletului adormitului robului lui Dumnezeu Constantin și pentru ca să-i se ierte lui toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Domnul Dumnezeu să așeze sufletul lui de drept, să se odinesc mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lui de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cere. Doamne, Doamne, miluiește! Dumnezeul Duhurilor și a tot trupul care călca cu moarte pe moarte și pe diavolul să paște de rei viață în tale, însuți, Doamne, odihnește sufletul adormitului robului tău Constantin, în loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristare, suspinare. Și orice greșeală a săvârșit, cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni iartă. Nu este om care să fie viu să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în viață și cuvântul Tău adevărul. Că Tu ești învierea viață și odina sufletului adormitului robului Tău Constantin Hristoase, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă, înălțăm prunșile fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață, Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Odinește Mântuitorul nostru cu drepții pe robul Tău și-l sălășluiește pe dânsul cu orțele Tale, precum este scris, trecându-i ca un bun greșalele lui cele de voie și cele fără de voie și toate cele cu știința și cu neștiința, iubitoriule de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cela ce din Fecioară ai răsărit lumii Hristoase, Dumnezeule, și printre zafirii luminii ne-ai arătat, miluiește-ne pe noi. Minunat este Dumnezeu într-o Sfinții Săi, Dumnezeului Israel. Doamne, odihnește cu drepții pe adormitul robul Tău. Noi este Sfânt precum Tu, Doamne Dumnezeul meu, Cel ce ai înălțat fruntea credincioșului Tăi bunule și ai întărit pe noi de piatra mărturisirii Tale. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Să ne rugăm pentru odina sufletului adormitului robului lui Dumnezeu Constantin și pentru ca să-i se ierte lui toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Dumnezeu să așeze sufletul lui înde drept, să se odinesc mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lui de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cere. Doamne, Doamne, miluiește! Dumnezeul Duhurilor și a tot trupul, care călca cu moarte pe moarte și pe diavolul să paște de râi viață în tale, însuși, Doamne, odihnește sufletul adormitului robului Tău Constantin, în loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea, suspinare. Și orice greșeală a săvârșit, cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni iartă. Că nu este om care să fie viu să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptate Tău este dreptate în viață și cuvântul Tău adevărul. Că Tu ești învierea viață și odina sufletului adormitului robului Tău Constantin Hristoase, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă, înălțăm prunșile fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului de viață, Făcătorului Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu adevărat și tăciune sunt toate. Și viața aceasta este umbră și vis, că în deșert se tulbură tot pământeanul, precum au zis Scriptura. Când dobândim lumea, atunci în groapă ne stălăștim, unde împreună sunt împărații săracii. Pentru aceasta, Hristoase, Dumnezeule, că robul Tău acesta mutat de la noi, odihnește-L ca un iubitor de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, în vremea vieții mele nu mă lepăda pe mine. Ajutorul omenesc nu mă încredința, ci singură mă apără și mă miliește. Mare vieți și văzând, înălțându-se de viforul ispitelor, la limanul Tău cel lins, alergând strică de Tine, scoate de stricăciune viața mea mult milostivă. Sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului Tău, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viața cea fără de sfârșit. Singur ești fără de moarte, cel ce ai făcut și ai zidit pe lumea. Noi, pământenii din pământ, suntem zidiți și în același pământ vom merge, precum ai poruncit, Cel ce m-ai zidit și mi-ai zis, pământ ești și în pământ vei merge, unde toți pământenii mergem.
Făcând înguire de îngropare, cântare, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului tău, unde nu este durere nici întristare, nici suspin, și viața cea fără de sfârșit. Pe Dumnezeu al vedea nu este cu putință oamenilor, pe care nu putează a căuta oștirile îngerești, iar prin tine prea curată s-au arătat, Doamnelor, cuvântul întrupat, pe care le slăvindu-l, poștile cerești pe tine te fericim. Care desfătare lumească este lipsită de întristare, care mărire este pe pământ neschimbată. Toate sunt mai neputincioase decât umbra, toate mai înșelătoare decât visurile. O clipă numai și pe toate acestea moarte le primește, ci într-o lumina feței tale Hristoase, și într-o îndulcire a frumuseții tale pe cel pe care l-ai ales, odihnește-l ca un iubitor de oameni. Vai, câtă luptă are sufletul când se desparte de rupt. Vai, câtă crimează atunci nu are cine să-l miluiască pe dânsul, către îngeri ridicându-și ochii în zadar se roagă, către oameni mâine tânzându-și nu are cine să-i ajute. Pentru aceasta, iubiții mei frați, cunoscând scurtimea vieții noastre, a dormitului să-i cerem odihnă de la Hristos și sufletele noastre, mare milă. Deșertăciuni sunt toate cele omenești. Câte nu rămân după moarte, nu merge cu noi bogăția, nu ne însoțește mărirea, că-și veni moartea, toate acestea pierd. Pentru aceasta lui Hristos, celui fără de moarte, să strigăm. Pe acesta ce s-a mutat de la noi, odihnește-l, unde este locașul tuturor celor ce se veselesc. Unde este dezmerdarea cea lumească? Unde este înălucirea celor trecătoare? Unde este aurul și argintul? Unde este mulțimea slujilor și strigarea? Toate sunt sărănătoate, cenușătoate, umbră. Ci veniți să strigăm împăratul celui fără de moarte, Doamne, veșnicilor tale bunătăți, învrednicește pe acesta ce s-a mutat de la noi, odihnindu-l într-o fericirea cea neîmbătrânitoare. Adus-mi am aminte de prorocul ce strigă, eu sunt pământ și cenușă. Și iarăși m-am uitat în morminte și am văzut oase goale și am zis, oare cine este, împăratul sau ostașul, bogatul sau săracul, dreptul sau păcătosul? Ce odihnește, Doamne, cu drepție pe adormitul robul Tău. Început și temei mi-a fost meu tărătă de amăzit, căci voi să mă faci ființă vie din firea cea nevăzută și cea văzută, ai plăsmuit trupul meu din pământ și mi-ai dat suflet prin soarta ce dumnezească și păcătoare de viață. Pentru aceasta, Hristoase, odihnește pe robul Tău în latura celor vii și în locașurile drepților. După chipul și asemănarea Ta ai plăsmuit în început pe om și le-ai pus în rai să stăpânească peste făpturile Tale. Dar din invidia diavolului, fiind amăgit, s-au făcut părtași mâncării, călcători poruncilor Tale făcându-se. Pentru aceasta le-ai osândit să se întoarcă iar și în pământul din care au fost luat, Doamne, să-și ceară odihnă. Plâng și mă tânguiesc când gândesc la moarte și văd în morminte frumusețea noastră ce ai zis după chipul Dumnezeu zăcând grozavul, fără mărire și fără chip. O minune, ce taină este aceasta cu noi! Cum ne-am dat stricăciuni, cum ne-am înjugat cu moartea! Cu adevărat, precum este scris după porunca Dumnezeu, care dă adormitului odihnă. Într-o împărăția Ta pomenește-ne pe noi, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Fericiți sunt cei săraci cu Duhul, că acelora este împărăția cerurilor. Fericiți sunt cei ce plâng, că aceia se vor mângâia. Fericiți sunt cei blânzi, că aceia vor moșteni pământul. Fericiți sunt cei ce flămânzesc și se toșează de dreptate, că aceia se vor sătura. Fericiți sunt cei milostivi, că aceia se vor milui. Fericiți sunt cei curați la inimă, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Fericiți
tot cuvântul rău împotriva voastră, mințind pentru mine. Bucurați-vă și vă veseliți, căci plata voastră multă este în ceruri. Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului tău, fericit este calea care vejează sufletem, ca să gătiți loc de odihnă. Toate tine, Doamne, voi striga. Înțelepciune. Islam de către Sfântenia Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, despre cei ce au dormit în voință, fiți în neștiință, ca să nu vă tristați ca ceilalți care nu au nădejde, pentru că ne credem că Iisus a murit și a înviat, tot așa credem că Dumnezeu pe cea dormit Sfântul Iisus îi va aduce împreună cu El. Căci aceasta vă spune după cuvântul Domnului, că noi cei vii care vom fi rămas până la venirea Domnului, nu vom lua înaintea celor adormiți, pentru că însuși Domnul, într-o poruncă la glasul Arhanghelului și toți sfinții al lui Dumnezeu se va pogorî din cer. Și cei morți în Hristos vor învia întâi. După aceea, noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh, și așa pururea cu Domnul vom fi. Pace ție celui ce ai citit. Domnului tău, aliluia, aliluia, aliluia. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului tău. Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte, zisau Domnul către iudei care veniseră la dânsul. Adevărat, adevărat zic vouă, cel ce ascultă cuvântul meu și crede în cel ce m-a trimis pe mine are viață veșnică și la judecată nu va veni, ci s-a mutat din moarte la viață. Adevărat, adevărat zic vouă că vine ceasul și acum este că morții vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu și care vor auzi vor învia. Căci pe cum Tatăl are viață în sine, așa i-a dat și Fiului să aibă viață în sine și i-a dat lui putere să facă judecată, pentru că este Fiul omului. Nu vă mirați de aceasta, căci vine ceasul în care toți cei din morminte vor auzi glasul lui și vor ieși cei care au făcut cele bune spre învierea vieții, iar cei care au făcut cele rele spre învierea osândirii. Eu nu pot să fac de la mine nimic, precum aud judec, dar judecata mea este dreaptă, pentru că nu caut voia mea, ci voia Tatălui meu care m-au trimis. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, Cela ce cu înțelepciunea ta, ce de negreit ai făcut pe om din țărână și întocmindu-l după chipul și asemănarea ta, l-ai împodobit cu înfățișare și frumusețe ca pe o cinstită făptură cerească spre măreția și strălucirea slavei și a împărăției tale. Dar el, călcând cuvântul poruncii tale și nepăzind chipul tău de care eram lenicit, pentru ca răutate să nu fie fără de moarte, din iubire de oameni, ca un Dumnezeu al părinților noștri, al poruncii ta amestecului împreunării acestea și aceste negreite legătura ta, prin vrerea ta ce dumnezeiască se desfacă, să se risipească, pentru ca sufletul să meargă acolo din ființă și luat până la obștească înviere, iar trupul să se desfacă în cele care au fost alcătuit. Pentru aceasta ție ne rugăm, Părintelui cele fără de început și unii a născut Fiului tău și Preasfântului și cel de ființă și de viață, Făcătorului tău Duh, să nu îngăduie ca făptura ta să fie înghițită de peire, ci trupul să se desfacă în cel din care au fost alcătuit, iar sufletul să se așeze în ceata drepților. Așa, Doamne, Dumnezeul nostru, să birească mila ta ce nemăsurată și iubirea ta, Doamne, ce neasemănată. Și de-au căzut robul tău acesta, sub blestemul tatălui său sau al Maicii sale, sau sub blestemul său. De-au omorât pe vreun preot și-au luat de ele legătură nedezlegată. De-au căzut greafurii sanii de la arhiereu și din nepăsare sau din lenevie n-au domnit iertare. Iartă-l pe acesta prin binefăcătosul și nevrednic slujitorul tău. Și trupul lui îl dezleagă în cel în care au fost alcătuite, iar sufletul lui îl rânduiește în cortele Sfinților. Așa, Doamne, Dumnezeul nostru, care da Sfinților trecini și apostolilor această putere ca să te dea iertare de păcate, zicând: oricât te veți lega și veți dezlega, să fie legate și dezlegate.
și prin trânși și nouă nevrednicilor din iubire de oameni dărit această putere, dezleagă pe adormitul robul tău Constantin, de păcatul sufletești trupe să fie iertat și în viacul de acum și în cel ce va să fie, pentru rugăciunile preacurate și prea Fecioare Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește! Stăpâne mult îndurate, Doamne Iisus Hristoase, Dumnezeul nostru, care a dat Sfinților Tăi ucenici și apostoli cheile Împărăției Cerurilor, iar după Sfântă Învierea Ta, cea de a treia zi cu harul Tău, le dări puterea de lega și dezlega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în cer câte de deci pe pământ s-a legat, și tot așa să fie dezlegate și în cer câte de deci pe pământ s-a dezlegat. Cel ce prin nespusă Ta iubire, Doamne, învrinci pe noi smeriți și ne trem și Te rog să fim moștenitori ai aceleași preasfânta și har, ca și noi de asemenea să legăm, să dezlegăm cele ce se întâmplă în poporul Tău. Însuți, prea bunule Împărate, prin mine smeritul și nevrednicul slujitorul Tău, iartă robului Tău Constantin orice a greșit ca un om în această viață. Și iartă-lui toate câte au păcătit, cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, dezlegându-l și de legătura pusă în orice chip asupra lui, cu care el însuși din mânie sau din altă pricină s-a legat pe sine, sau de la arhiereu, sau de la preot, sau de la cineva spiritual în care ca aceasta prin invidia și pe lucrarea diavolului. Binevoiește prea bunule și mult îndurate, ca sufletul lui să așeze cu sfinții care din viața au bineplăcuție, iar trupul să dea fericile zite de tine, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Domnul Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, care a dat Sfinților Săi ucenici și apostoli dumnezeieștile porunci, ca să lege și să dezlege păcatele celor căzuți. Și de la dânsi și asemenea și noi am primit putere să facem aceasta, să te ierte pe tine de tot ce există în viață ca un om cu voie sau fără de voie, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți frață, să dăm mult sărtat ce mai de pe urmă, mulțumim lui Dumnezeu, ca acesta din mesaj de groapă se apropie numai din cel de 7 după ce mult pătimitor. Unde mergem acum și sfără pe cei întâlnește? Să rugăm ca Domnul să-i facă odihnă. Ce despărțire este, fraților, ce tăgâine, ce plângere în ceasul de acum. Deci veniți să dăm ceea ce puțin mai înainte a fost cu noi, că se dă gropi, pământ se acoperă, întuneric se sălășuiește, cu morți se îngroapă. Toate rudele și prin negoții de despărțim, să ne rugăm ca Domnul să-i facă odihnă. Acum toată mărirea cea celătoare de șertăcinii vieții se desface. Pentru că Sfântul a părăsit locașul sau vasul s-a spart, dutul s-a făcut negru fără glas, fără simțire, mor de mișcat, pe care petrecându-l la groapă să rugăm ca Domnul să-i facă odihnă în veci. Ce este viața noastră? Cu adevărat floare, șavuri și rouă de dimineață. Veniți să vedem la murite morminte, unde este frumusețea trupului, unde sunt tenerețe, unde sunt ochii și chipul trupului. Toate s-au deschis pe iarba toate au trăit. Veniți de să cădem la Hristos cu lacrimi. Mare plângi tânguire, mare susținși nevoie de despărțirea Sfântului. Atunci apare iadul și pierzare pentru viață trecătoare, care este o umbră fără ființă, vize și răciune, care se arată ca un anume chin al vieții pe pământ. Să fugim departe după care numesc ca să moștenim cele cerești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, băjându-mă zăcând fără glas și fără suflare, plângeți toți pentru mine, fraților și prietenilor, rudelor și cunoscuților, căci ieri vorbeam cu voi și fără de veste mi-a venit înfricoșătorul ceas al morții. Și veniți toți care mă iubiți și mă sărutați, sărutați mai de pe urmă, că de acum nu voi mai umbla, nici nu voi mai vorbi cu voi. Pentru că mă duc la judecătorul, unde este părtinie, că sluga și stăpânul împreună vor sta, împăratul și ostașul, bogatul și săracul, în aceea cinste vor fi. Și fiecare, după faptele sale, sau se va plămâni, sau se va rușina. Și vă rog pe toți, cu stărință cer vouă, să vă rugați în cetate lui Hristos Dumnezeu pentru mine, ca să nu fiu rândit pe păcat în locul de pedeapsă, să mă așeze acolo unde este lumina vieții. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Hristoase, pentru rugăciunile ce te-a născut, Părinte Mergătorului, de ale apostolilor, prorocilor, arhiereilor, cuvioșilor și drepților și a tuturor sfinților, odihnește pe robul tău celor dormit. Duhurile drepților, celor ce vor sărbâși, odihnește, Doamne, și sufletul adormitului robului Tău, păzindu-l pe el într-o viața cea fericită, care este la Tine, iubitorule de oameni, într-o odihna Ta, Doamne, unde toți sfinții Tăi se odihne. Odihnește, Doamne, și sufletul adormitului robului Tău, mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu ești
care te-ai pogorât la iad și ai dezlegat durerile celor fericați. Însuși sufletul adormitului robului tău odihnește și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Una curată și prea nevinovată Fecioară, ceea ce ai născut pre Dumnezeu mai presus de fire, pe acela roagă-l să mântuiască și sufletul adormitului robului tău. Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru odina sufletului adormitului robului lui Dumnezeu Constantin din prănuc tot neamului cel adormit, Elena, Gheorghe, Visarion, Dumitru, Rodica, Irimie, Ileana, Toader, Ileana, Ioana și Pintilei, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor de drept, ți se odinesc mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor de la Hristos, împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cere. Doamne, Doamne, miluiește! Dumnezeul duhurilor și a tot trupul care călca cu moarte pe moarte și pe diavole surpașe de râi viață mitale, însuți, Doamne, dihnește sufletul adormitului robului tău Constantin, din prănuc tot neamului cel adormit, Elena, Gheorghe, Visarion, Dumitru, Rodica, Irimie, Ileana, Toadă, Ileana, Ioana și Pintilei. În loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea, suspinarea și orice greșeală a săvârșit, cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni iartă. Să nu este om care să fie viu, să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în viață și cuvântul tău adevărul. Că tu ești învierea viața și odina sufletului adormitului robului tău Constantin Hristoase, Dumnezeul nostru. Și ție slavă înălțăm pruncile fără de început al tău, Părinte, și preasfântului și bunului și de viață făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înțelepciune. Ceea ce ești mai cinstită decât cherubimii și mai mărită fără asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pre Dumnezeu cuvântul ai născut, pre tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Părinte, binecuvintează! Cel ce a înviat din morți, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate magii sale ale Sfinților, Slăviților și Tolăudaților apostoli, cu puterea cinstită și de viață făcătoare cruci pentru rugăciunile Sfinților de Dumnezeu, purtătorilor noștri părinți, a Sfântului și dreptului Lazar, celui a patra zi înviat din morți, sufletul adormitului robului său Constantin, cel mutat de la noi, în cortele dreptelor să-l așeze, să nu-l Abraham, să minească cu drept și să-l numere, iar pe noi să ne miluiască ca uși de oameni iubitori. Amin. Pentru fericită adormire veșnică odină de Doamne, sufletului adormitului robului tău Constantin și fă-lui veșnică pomenire. Veșnica lui pomenire, veșnica lui pomenire, veșnica lui pomenire. Fă-lui, Doamne, veci veșnică pomenire. Veșnica lui pomenire, veșnica lui pomenire, veșnica lui pomenire. Și fă-lui, Doamne, veci veșnică pomenire. În veci pomenirea lui, în veci pomenirea lui, în veci pomenirea lui. Dumnezeu să-l ierte. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh.
Binecuvântați mei, frați! Am auzit împreună două fragmente din textul Sfintei Scripturi. Primul din cea de-a doua epistolă către Tesaloniceni a Sfântului Apostol Pavel, iar celălalt din capitolul 5 al Evangheliei de la Ioan. Și ambele ne vorbesc despre același lucru. În Evanghelia de la Ioan ni se spune direct despre învierea morților. Ni se spune că toți vom fi chemați și vom da răspuns. Că toți vom învia. Însă unii vom fi așezați într-o învierea răsplătirii, iar ceilalți într-o învierea osândirii, în funcție de cele ce am săvârșit. Dar pentru toți ne spune Sfântul Apostol Pavel că se cuvine să nu fim ca cei fără de nădejde. Și indiferent, deci, de cum ne judecăm noi, rămâne judecata lui Dumnezeu. Iar toți, deopotrivă, suntem chemați să fim părtași aceleiași nădejde. Să nu fim ca cei fără de nădejde, iar cei fără de nădejde sunt cei ce nu au murit și au înviat cu Hristos, cu adevărat în cristelnița botezului. Sunt cei ce nu îndrăznesc sau nu vor să se apropie de Sfintele Taine. Sunt cei ce au uitat de cinstirea Sfinților și a Maicii Domnului ca exemple, modele și la cei la care alergăm, să ni se facă împreună călători și împreună rugători pentru noi înaintea tronului de judecată lui Dumnezeu. Însă mai presus de orice, fără de nădejde sunt cei ce cred că pot viețui veșnic, care își leagă sufletul de cele ale lumii acesteia și nu așteaptă clipa în care sufletul se desparte de trup și este chemat, va fi chemat să stea înaintea tronului de judecată lui Dumnezeu. Însă, iubiții mei, frați, pentru toți a murit Hristos și pentru toți Hristos a înviat. Și pentru cei ce vrem și dorim din inimă să ne facem părtași morții și învierii Lui. Și pentru cei ce am uitat să ne facem părtași vieții celei veșnice. Însă, binecuvântați-ne, frați, în fața noastră astăzi stă un om care după putere i s-a făcut purtător al crucii lui Hristos. S-a făcut mărturisitor și model. Și mi-aduc aminte că sunt vreo 2 ani, 3 de atunci, veneam de la cineva și vădusem cu adevărat ce înseamnă suferința dusă până la capătul în care îți plângi moartea. Și vezi cu adevărat că moartea este semnul iubirii lui Dumnezeu pentru om. M-am întâlnit cu Neacostică și m-a văzut. Mai stăteam de vorbă, că era o bucurie. Cu adevărat o bucurie să te întâlnești și să vorbești cu el. Și îmi spune, dar de ce ești trist? Povestind, îmi spune, nu fi trist, că el n-are nădejde, nu tu. Și atunci am înțeles. Nădejdea noastră se manifestă, credința noastră se manifestă în modul în care cu adevărat, în cele mai negre zile ale tale, vezi bucuria învierii lui Hristos în viața ta. Iubiții mei, frați, în noaptea învierii stăm în tăcere, în întuneric și așteptăm să ne răsară lumina care ne îndeamnă, veniți să o luați, să o duceți lumii. Ne apropiem și luăm din lumina învierii nu pentru noi, ci o luăm ca împrumut să o ducem în lume. Acesta este rostul nostru. De aceea, numai așa putem cu adevărat cânta: unde-ți este moarte bolul? Unde-ți este iadule biruința? Când învierea lui Hristos devine realitate pentru noi, moartea nu mai este altceva decât un bol care doar ne zgârie
pentru a ne ajuta să trecem cu adevărat la viața cea adevărată. Binecuvântați-ne, frați! Cerând milostivului să ierte fratului nostru tot ceea ce va fi greșit. Să nu uităm cuvântul Mântuitorului. Cine se va rușina de mine înaintea oamenilor, și eu mă voi rușina de el înaintea îngerilor lui Dumnezeu. Și nu ne rușinăm de Dumnezeu atunci când ne apropiem de frații noștri mai mici. Nu ne rușinăm atunci când ne apropiem de cel bolnav. Nu ne rușinăm de Dumnezeu atunci când îndrăznim să plecăm genunchii inimilor noastre, nu pentru noi, ci pentru cel aflat în suferință, în durere, în nevoi. Și numai așa va străluci și în noi lumina învierii și nădejdea veacului ce va să fie. Amin. Dumnezeu să-L ierte. A Domnului este pentru unirea lui lumea și toți cei de trânsa. Nu dacă ajungi. Mai, da, mai la voi. Nu mai este unul. De aici nu cap. Da, tu și păgani. Dacă bagă și toate să se dea așa, ca să dea. Stai la. Bun? Hai, ia pare! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, Dumnezeule, mila Ta! Rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește!
Încă ne rugăm pentru odihna sufletului adormitului robului Dumnezeu Constantin și pentru ca să-i se ierte lui toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul lui de drept și să odinesc mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lui de la Hristos, Împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cere. Doamne, Doamne miluiește. Că Tu ești învierea, viața și odihna sufletului adormitului robului Tău Constantin Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm prorocului fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pământ și cenușă a Domnului este pământul și plinirea lui, lumea și toți cei din trânsa. A Domnului este pământul și plinirea lui, lumea și toți cei din trânsa. A Domnului este pământul și plinirea lui, lumea și toți cei din trânsa. Se pecetluiește groapa aceasta până la a doua venire a Domnului Dumnezeu și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. În numele Tatălui, amin, și a Fiului, amin, și a Sfântului Duh, amin. Acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră în toate zilele, dă-i nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și iertăm greșiților noștri. Și pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel Că viclean. Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Dumnezeu să-L ierte, să-L ierte. Păstrează-l pacerea.
Iar